Bună ziua, doamnelor și domnilor! Sunt Mința Iordache, bun venit în studioul Antena 3. Astăzi, alături de noi, îl avem invitat pe domnul președinte al Consiliului Județean Călăraș, domnul Vasile Iliuță. Bună ziua, domnule președinte, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Nu de mult, România a ieșit din situația de urgență. În momentul de față ne aflăm în starea de alertă. Voiam să vă întreb, măsurile restrictive impuse la nivel național au afectat într-un fel buna derulare a proiectelor din județ? Da, așa este, le-a afectat. Toate proiectele din județ de dezvoltare a localităților au fost întârziate și sunt în continuare întârziate datorită stării de urgență și a stării de alertă. Știu că aveți lucrări pe drumurile județene în momentul de față și acestea au fost. Cum se derulează măsurile? Da, și acestea au fost amânate datorită situației cu angajații care urmau să fie cazați în zonele de șantier. Au fost, să spunem, puși mai multe schimburi și de aceea oamenii n-au fost contractați ca să poată să termine în termenul respectiv și am amânat contractele între 3 luni și 6 luni de zile execuția acestor drumuri. Dar continuăm să investim drumurile județene, programul de reparație al Consiliului Județean și acesta nu a fost afectat pentru că planul nostru a fost gândit și în situațiile mai limită, având angajații care se deplasau la locuințe și n-au fost nevoie să putem să-i carantinăm sau să putem să-i izolăm. Și aici lucrurile au funcționat și funcționează în continuare ca să putem să dezvoltăm planul de infrastructură al județului Călăraș. Deci chiar dacă au fost decalat un pic termenul de finalizare, lucrările merg înainte și se află în grafic. În ce localități aveți în momentul de față lucrări la drumuri? Păi avem mai multe localități. Avem Chirnogi, Radovanu, Crivăț, un drum județean care este contractat pe Programul Național de Dezvoltare Locală, 403 Mănăstirea Luica Șoldanu, drumul 211 Ștefan Vodă Vichisen-Roseți, Coțofanca Valea Doamnei Nicolae Bălcescu, continuăm drumul de la Vasilați până la Fundeni, avem Borcea, unitatea militară de aviație. Toate drumurile astea sunt astăzi în finalizare cu drumurile județene și contracte pe Programul Național de Dezvoltare Locală. Preconizați că până la finele anului lucrările vor fi finalizate sau care ar fi termenul? Cred că singurul drum care nu va fi finalizat e vorba de drumul 402, care e pe proiect european, pe Programul Operațional Regional, va fi finalizat anul viitor. E un drum de 63 de kilometri, parțial a fost deja asfaltat, dar lucrările vor întârzia pentru că e drum mai mult de 40 de kilometri, drum de pământ. Și aici infrastructura trebuie consolidat și adus pe straturi viabile ca să putem să-l asfaltăm. Am vorbit despre asfaltare. Ce ne puteți spune despre stația de asfalt? Știu că aveți intenția să o mutați la un moment dat. Da, așa este. Am făcut toate demersurile la Primăria Municipiului Călăraș să putem să amplasăm stația în spatele fostei societăți Iug, acum Astal Rom, unde drumurile județene a cumpărat o suprafață de 4 hectare să realocarea stației de asfalt în spatele acestei societăți. Primăria Călărașului ne-a emis 3 certificate urbanism pe același lot, 3 certificate cu nomenclatorul stradal diferit. Și atunci ne-a încurcat și simțim că Primăria Municipiului Călăraș nu dorește investiții pe teritoriul administrativ al municipiului. Și atunci am găsit o soluție. Am vorbit cu primarul de la Mănăstirea Marian Iancu, care ne-a dat disponibilitatea domniei sale să putem să investim în Comuna Mănăstirea și toată investiția de 1,5 milion de euro pe care Consiliul Județean o va face, o va reloca în Comuna Mănăstirea și va plăti taxe și impozite în Comuna Mănăstirea. Dar de ce ați luat această decizie de a muta stația de asfalt? Un singur motiv există, e o zonă economică în portul Călăraș, dar această zonă economică traversează orașul Călăraș. Și atunci, pentru a respecta cetățenii de municipiul Călăraș, e obligatoriu să putem să gândim și noi pe viitor că trebuie să îndepărtăm, să spunem, traficul greu pe care îl făceam, intrarea cu agregate și transferul de asfalt către zonele de reparații și de investiții pe care Consiliul Județean le avea, să nu mai deranjăm populația. Să nu mai deranjăm populația. Vreți să mutați actuala stație de asfalt sau intenționați să achiziționați una nouă? Nu, vrem să cumpărăm o stație nouă de asfalt, în care să putem să avem parametri
de performanță mult mai mari și să avem, să spunem, tehnologia de ultimă generație pentru ce înseamnă asfalt. Probabil actuala stație de asfalt este depășită și atunci trebuie făcută investiția. Știu că s-a aprobat și în Consiliul Județean achiziționarea. Da, stația de asfalt pe care noi o deținem e din anii 83, deci e modernizată în anii, am înțeles, 96-97, a mai venit cu alte modernizări și îmbunătățiri, dar ea e totuși o stație destul de depășită tehnic. Necesită foarte multă forță de muncă manuală, operatori care să poată să țină în funcțiune această stație. Trebuie să venim și noi cu tehnologia la nivelul anilor 2020. 2020. În acest moment, proiectul cu portul de embarcațiuni se află în evaluare tehnică. Dați-ne un pic mai multe detalii despre... Da, așa este. Sunt trei ofertanți. Suntem în evaluarea ofertelor tehnice, urmează oferta financiară, după care până în luna octombrie să semnăm contractul de lucrări și de execuție a proiectului tehnic. Deci există posibilitatea ca la începutul anului viitor deja să începeți... Să avem construcția acestui port de embarcațiuni. Cu terenurile s-au limpezit apele? Aici e o al doilea proiect, nu e portul de embarcațiuni, e vorba de proiectul cu Faleza, da, care suntem în asociere cu Primăria Municipiului Călăraș, unde Consiliul Județean este lider. Primăria Municipiului Călăraș a refuzat să punem în executare eliberarea locului ca să putem să începem construcția. Și ce veți face în această situație? Așteptăm să se schimbe administrația locală ca să putem să continuăm aceste proiecte pe care Consiliul Județean le are astăzi. Orice administrație vine, e binevenită. Administrația Drăgulin și echipa lui e împotriva proiectelor de dezvoltare ale municipiului Călăraș. Asta e constatarea mea în cei 4 ani de zile. Au fost numai vorbe și minciuni din partea edilului actual. Deci, în momentul de față, proiectul cu Faleza este blocat. Este blocat, da. Este blocat de municipiul Călăraș, de administrația Drăgulin. Am vorbit despre blocaje, despre drumul Siderca. Ce ne puteți spune? Și același lucru, acolo a fost e același lucru, e același lucru. Înțelegerile au fost clar. Din banii pe care Consiliul Județean i-avea repartizați pentru reparații drumuri județene, am clasificat un drum pe care nu am dorit să poată să ajungă în zona privată a cuiva. L-a cumpărat Consiliul Județean să-l pună în zona publică a municipiului și a județului Călăraș, l-am clasificat ca drum județean, am fost la Primăria Municipiului Călăraș pentru eliberarea autorizației, ne-a respins de 2 ori documentația de autorizare și ne-a făcut și plângere penală că noi vrem să construim pe un drum care ar fi al municipalității. Noi suntem proprietarii acelui drum cu acte de vânzare-cumpărare, iar primarul municipiului Călăraș, Drăgulin, a fost de acord să putem să facem investiții, dar investiția a fost de acord decât declarativ, iar realitatea a fost că ne-a făcut plângere penală că noi construim pe un drum al municipalității. Deci și acel proiect în momentul de față este blocat. Este blocat pentru că există o plângere penală a domnului primar Drăgulin împotriva Consiliului Județean. Și până justiția nu va da o soluție, atunci... Să nu facem greșeli în care să punem sub acuzare anumiți angajați din subordinea Consiliului Județean. Prefer să rămânem în așteptare să clarificăm acest lucru până când justiția își va spune cuvântul. Cercetarea penală care e în curs astăzi la Poliția Municipiului Călăraș. Tot un subiect foarte dezbătut în ultima perioadă ar fi Ecoaqua. Ce s-a întâmplat la Ecoaqua? Să înțeleagă toată lumea. La Ecoaqua s-a schimbat majoritatea. Aici unitățile teritoriale administrative, având o majoritate de 60%, au făcut o evaluare Consiliului de Administrație, nu și-au dus parametrii pe care au avut prin contractul de management ca să poată să intre ca și membri în Consiliul de Administrație, au fost evaluați, au fost demiși. După demiterea Consiliului de Administrație, a urmat demiterea conducerii. Și de aici supărarea. Ați văzut și dumneavoastră clanul Drăgulin Filipescu, angajați, nepoți, veri, cumnați, tot ce putem să găsim în Ecoaqua, o firmă privatizată de Drăgulin și de domnul Filipescu. Greșeala foarte mare e că i-au angajat și oameni fictivi care își luau salariile fără să vină la muncă. Asta voiam să vă întreb, pentru că în mediul online a apărut această informație cu angajări fictive la Ecoaqua. Câte astfel de angajări ați descoperit? Oamenii au recunoscut sau... Oamenii au dat declarație și au recunoscut. Mai sunt încă 4 persoane care n-au vrut să dea declarație, au spus că putem să-i dăm în judecată, să le recuperăm banii primiți, că ei n-au venit la servici. Nu numai persoanele care au venit,
Cezar Neagu a avut un discurs chiar surprinzător, dar n-a spus cine sunt acele persoane politice care l-au obligat. Împreună Drăgulin cu Filipescu sau numai Drăgulin? Deci aici trebuie să clarifice justiția, pentru că s-a autosesizat și ne-a cerut un punct de vedere al societății Ecoaqua despre persoanele care sunt în acea cauză și declarațiile pe care acele persoane le-au dat, că ei nu veneau la muncă, dar primeau salariu. Până la schimbarea conducerii, dumneavoastră, ca președinte al Consiliului Județean, nu ați avut cunoștință sau măcar o bănuială că acolo sunt probleme? Niciodată nu am avut o bănuială că sunt angajați oameni care să nu vină la servici. Știind că prețul apei a militat să nu se mărească și n-am fost împotriva acestui, să spunem, serviciu public care dorea majorarea prețului la apă către populație, știind că populația e marea majoritate sunt pensionari, nu aveam cum să fiu de acord cu majorarea lui. Orice salariat în plus însemna susținerea din prețul apei ca să poată să funcționeze societatea. Nu am fost de acord și nu voi fi de acord ca oamenii să fie angajați fictiv și să nu vină la muncă. Ați făcut o evaluare? Ați încheiat evaluarea situației de la Ecoaqua sau încă lucrați la... Lucrăm la evaluare și astăzi suntem într-o dorință de a putea să semnăm contractul de finanțare, că sunt puțini bani rămași pentru a putea să accesăm acei bani. O parte din banii care erau pe POIM au fost direcționați pe COVID, situația pandemiei din România, ca să poată să intervină și aici Ministerul Fondurilor Europene a luat din banii celor care doreau dezvoltarea pe infrastructura serviciilor publice de apă canal și au transferat către situațiile de urgență la nivelul Ministerului Sănătății. Dar noi suntem în continuare, unii din cei care avem documentația finalizată și sper că până la finalul lunii iulie să semnăm contractul de finanțare pentru proiectul POIM, noul proiect POIM, pe care toată lumea spune că nu vom semna. Îl vom semna și vom aduce bani în Călăraș ca să putem să modernizăm toate localitățile care sunt astăzi membre în Ecoaqua. Știu că are o valoare foarte mare acest proiect. 250 și... de milioane de euro. Da. Acum că v-ați făcut o idee cam ce se întâmplă la Ecoaqua, care ar fi situația financiară, credeți că va urma o nouă majorare sau vă opuneți? O nouă majorare a tarifului la apă și canal? Eu mă opun să fie o nouă majorare, propun să fie o nouă majorare de capital social. Deci ați găsit o soluție pentru a împiedica... Ca să nu majorăm prețul la apă, trebuie să majorăm capitalul social. Situația de urgență, decretul prezidențial care a fost dat, a pus și cei care sunt consumatori de servicii publice să poată fi amânate. Amânarea acestor plăți către operatorul de apă și canal înseamnă că e o lipsă de încasări la nivelul societății Ecoaqua. Și atunci această lipsă de încasări trebuie noi ca acționari să venim să intervenim, să majorăm capitalul social din bugetul Consiliului Județean, să putem să susținem cheltuielile operatorului nostru de apă și canal Ecoaqua Călăraș. Probabil din cauza pandemiei, oamenii nu au putut ieși, nu și-au achitat facturile. Sunt mulți factori, dar acești factori sunt conform legii și nu trebuie să forțăm sau să încercăm noi să recuperăm banii prin diverse căi. Atunci am amânat și cred că soluția e ca noi care suntem astăzi acționari să putem să intervenim cu majorare de capital social, să punem bani, să poată să-și ia salariile angajații și să putem să furnizăm în continuare să furnizăm serviciile publice de apă și canal populației. Probabil dacă s-ar implementa un sistem de achitare a facturilor online, la fel cum plătim la gaz, la lumină, peste tot, ne-ar fi mult mai ușor să achităm la timp facturile la apă. Uitați, a apărut pandemia, nimeni nu s-a așteptat să intrăm într-o perioadă, a fost o noutate, poate că oamenii nu au... Aici sunt niște întrebări care ar trebui să le punem celor care au condus. Uh-huh. Și aici primarul Drăgulin de 8 ani conduce Ecoaqua. Trebuie să înțelegem că toate deciziile lui au fost puse în aplicare în Ecoaqua. Decizii greșite pe care le consider astăzi și le și contest. Acest serviciu nu a fost implementat. Puteam să plătim cu cardul, cum plătim la Enel, cum plătim la Rom Telecom, de ce n-am plătit și la Ecoaqua cu acest serviciu public? Asta era întrebarea. E o mare greșeală. Vreau pe viitor, ca maxim o jumătate de ani de zile, să implementăm acest program încât populația să aibă acces la acest serviciu online să poată să-și plătească utilitățile. Da, să veniți în întâmpinarea populației pentru a facilita... Da, într-o jumătate de ani de zile e un proiect viabil pentru noi ca acționari să putem să impunem să realizăm acest serviciu pentru populație. De curând, primarul comunei Grădiștea v-a acuzat că nu ați vrut să-i dați bani
Pentru repararea acoperișului clădirii unde funcționează liceul din localitate. Cum comentați acest lucru? Dumnealui spune că la bază ar fi o decizie politică. Dumneavoastră cum o comentați? Sunt 20 de cereri depuse din județul Călăraș, începând de la acoperișul comunei Grădiștea de la liceu, acoperișul Spitalului Săpunari și biserici, turle și acoperișul bisericilor, plus case ale cetățenilor. Deci au fost mai multe clădiri 20, afectate. 20 de localități au fost afectate, unde au depus cereri la nivelul Consiliului de Țean să le ajutăm. Făcându-i evaluarea bugetului, nu am avut această posibilitate, noi am făcut un singur lucru, am făcut demersurile și am înaintat toate cereri către o propunere de hotărâre de guvern ca să primească acei bani din fond de rezervă al guvernului. Dar dacă m-aș întoarce la domnul Corbu și am văzut situația care a fost filmată și de către dumneavoastră, vreau să spun că aici e o mare problemă. Avem bani în fond de rezervă al localității, 2.800.000 de lei, putea să intervină și să repare acel acoperiș. Și acel acoperiș nu costa mai mult de 30.000 de euro. Și surpriza e destul de mare, a stricat o investiție de 1.000.000 de euro. Am mai cheltuit și bani pe camere de supraveghere video anul acesta, plus un site pe care domnia sa l-a achiziționat, dorind să realizeze cheltuieli la nivelul unității teritoriale administrative. Putea să se gestioneze mult mai bine. Domnia sa este vinovată că a stricat o investiție a unui liceu care a fost realizat pe fonduri europene, care a costat peste 1.000.000 de euro. Deci nu poate fi vorba de un motiv politic, așa cum susține dumneavoastră. Domnia sa vrea să-și facă, să o numesc eu, să se afirme încercând să certe cu președintele Consiliului Județean. Îi spun un singur lucru, domnului Corbu, să fie gospodar și să repare ceea ce a stricat. Vreau să mergem un pic la proiectele derulate în fosta unitate militară. Știu că acolo ați recepționat lucrările la blocurile anele pentru specialiști. Da, așa este. Am finalizat 12 unități locative pentru medici. Deci ele au avut destinația de la construcția lor până la finalizare specialiști medici pentru Spitalul Județean Pompei Samaria în Călăraș. Am finalizat lucrările, am întocmit regulamentul de repartiție acestor locuințe. Acest regulament a fost aprobat în ședința trecută. Am primit și avizul Ministerului de Interne că prevede legea, dacă sunt pentru specialiști, să avem un aviz de la Ministerul Afacerilor de Interne. Am primit și avizul, avem aprobat regulamentul, urmează acum, am primit și parte din cereri. Eu cred că sunt 8 cereri primite din 12 unități locative, medici care au venit din București către Călăraș sau din alte zone ale țării și doresc aceste unități locative să fie repartizate și să locuiască pentru a putea să ne ofere servicii în Spitalul Județean Călăraș. Se va face o evaluare a dosarelor? Medicii când pot intra în acele locuințe? Medicii cel mai târziu cred că pot să intre până pe 15 iulie anul acesta. Cred că până la final de lună, cele 10 zile, mai puțin de 10 zile care au rămas, să putem să facem evaluările și să le putem transmite cei care au depus cereri că se încadrează în prevederile legii actuale și contractul pe care îl avem cu ANL-ul să fie respectat. În aceea zonă știu că, dacă nu mă înșel, chiar lângă în vecinătatea, loc, în vecinătatea. Da, se mai derulează un proiect. Fundația Sera construiește acolo un centru pentru copii cu sindromul Down, dacă nu mă înșel. Da, cu probleme speciale, i-aș numi eu, copiii ai Călărașului cu probleme speciale, da. În urma evaluărilor pe care le-am făcut și a multor solicitări care au venit la mine că mulți părinți nu beneficiau de asistență medicală de specialitate, erau totuși amânați, plecau la București, am constatat că e nevoie de acest proiect în municipiul Călăraș și în județul Călăraș. Și atunci am contactat tot ce aveam noi în baza de date. Asociația Sera era singura care a reușit la Călăraș centrul de la Orizont să fie un centru frumos și am spus, haideți să continuăm aceste proiecte cu această fundație. Am contactat fundația și în urmă cu 2 ani de zile am încheiat și protocolul de colaborare. Noi cofinanțăm utilitățile și o parte din proiect, iar ei vor veni cu tot ce înseamnă acest centru pe proiectele pe care fundația le-a mai executat și în alte județe din România, nu numai în județul Călăraș, centrul acesta fiind o copie a unui alt centru realizat pe la Târgu Mureș. Ne-am bucurat, chiar am fost împreună și am inaugurat începerea construcției. Acum cred că împreună să
până în luna septembrie să inaugurăm finalizarea acestor lucrări și să putem să aprobăm organigrama noului centru pentru a putea să dăm sprijin copiilor cu probleme speciale din județul Călăraș. Din informațiile pe care reprezentanții Consiliului Județean le-au furnizat, știu că acel centru avea o capacitate, dacă nu mă înșel, de 36 de locuri. Voiam să vă întreb, se vor face angajări sau vă descurcați deja cu angajații din cadrul DGSPC-ului? Cred că acolo trebuie un nou organigramă. Sunt doctor și psihologi specializați pe problemele copiilor cu special, să-i numim mai județului Călăraș și nu putem să ne permitem să transferăm din alte centre către alt centru. Va fi o nouă organigramă, vom mări nouă organigrama Direcției Generale de Asistență Socială și Protecția Copilului și va fi administrația de, tot de Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Călăraș. În zona unității militare doar aceste două proiecte vor fi implementate sau aveți în vedere și... Nu, în continuare vrem să implementăm în zona garajelor militare, vrem să facem un parc tehnologic, urmând să putem să facem legătura între strada București și strada Independenței printr-un drum în care să-l modernizăm, aducând utilitățile, gazul, apa, canalul și iluminatul stradal, după care să-l predăm municipalității. Dar îl vom preda dacă va fi altă administrație. În administrația Drăgulin, tot ce înseamnă astăzi bine pentru municipiu, e foarte greu să putem să gândim că ne va da autorizație să putem să realizăm acel drum prin interiorul unității militare, să facem transferul ca o stradă a municipiului Călăraș, să intre în nomenclatorul stradal, să fie și chiar dată un nume, ca să putem să punem în slujba cetățenilor, să putem să fluidizăm circulația de pe Independenței pe strada București și acolo să facem un parc tehnologic. Mai avem renovarea sediului cazarmei, care vrem să o facem Casa Sportului Călăraș, tot ce înseamnă asociații sportive care sunt astăzi în județul Călăraș. E vorba de domnul Dincă, care am vorbit cu domnia săi, președintele Asociației Județene de Fotbal, să poată să beneficieze de acea utilitate pe care noi, Consiliul Județean, considerăm că e utilă pentru sportul călărașean. Aveți foarte multe proiecte în derulare, foarte multe proiecte în intenție. Pentru asta cred că ați avea nevoie de încă un mandat. Da, din punct de vedere politic, ce vă doriți? Din punct de vedere politic, îmi doresc să continuăm aceste proiecte care le-am început, parte din ele să le finalizez și toate promisiunile pe care le-am făcut față de cetățeni în urmă cu 4 ani de zile, să le spunem că am venit să lucrăm pentru cetățenii municipiului Călăraș și ai județului Călăraș și promisiunile pe care le-am făcut, parte din ele le-am îndeplinit. Eu sunt unul din oamenii care spun așa, merg pe stradă și nu... sunt cel care să evit populația să le spun că am promis și nu am făcut. Lucrurile realizate de mine și de echipa mea sunt cele care spun, am venit să o ducem mai bine împreună. Tot în continuare spun, voi rămâne președinte al Consiliului de Zean să continuăm proiectele pe care le-am promis populației în primul mandat. Aici se încheie emisiunea noastră. Vă mulțumesc pentru prezență, domnule președinte. Și eu vă mulțumesc.